Le-am ascuns. Dar cine le-a ascuns? Ei le-au încărcat niște de Cine? astea. Un om le-a încărcat singur. Păi nu l-a știut? Dar am știut, mi-au spus că încarcă țigări. Cum n-am știut? Acum, nu știu. Și câte țigări? 140 de corobi și cum. Și nu știați că nu puteți să treceți cu ele? Cum nu știam? Știam? Cum nu știam? Și ați trecut cu ele? Ei am trecut. Unde am trecut dacă mă vedeți aici? Că dacă Cum știați... strec? Da, ați încercat să treceți cu ele. Da, dar cum? Și v-au prins. Dar cum să mă prindă? Dar de ce l-au ascuns printre mere? Dar puneți-le ascundă. Trebuia să-l lasă la vedere. Da? Duci și le încarc și vine la vedere. Și unde vrea să le duceți? Unii, la Galați, unii. Să le vindeți? Aici le vând. El a zis să mă așteaptă la Galați, trec vama și mă așteaptă la Galați. Dar cine e băiatul ăsta? E un om. Cine? Eu știu cine e. Păi nu-l cunoașteți. Ei, de unde să-l cunosc? Păi și cum v-a pus țigările dacă nu cunoașteți? Ei m-a întrebat dacă vreau. Îmi plătești 2000 de euro, dacă vreau, hai. Și eu am zis că hai. Eu să trag în piață să-l aștept în piață. În care piață? La Galați, mă, în care piață. Dar el e din Galați sau de Moldova? Ei, moldovan, de unde? Și știți mai de mult sau acum? Ei, îl știu mai de mult. De-am de la piață, de la Galați, că am fost odată cu mieră și... Dar tu duci mere de obicei la piață, nu? Da, Și acum e prima dată când ai trecut cu țigări? da. Cum te numești? Vania, cum? Cum? Vania? Da. Și mai cum? Cum și mai cum? Vania, cum? Vania și mai cum? Auzeac. Auzeac, da? Și de unde sunteți? La Berceni. Și de mult faceți drumul ăsta? Nu mai este. De când veniți în piață în Galați? Ei, am fost odată. Și merele astea de unde le aduceți? La miele de casă. Și trebuia să le vinzi aici? Dar puneți-le, da. Dar cel care ți-a dat țigările e român sau e din Ți-am Republica spus că e Moldova? moldovan, dar mă 2 oară mă întreb.